Bună seara, dragii mei dragi, bună seara, dragile mele, bine v-am regăsit pe canalul Laura Scop. În seara aceasta vă propun să vă gândiți la o anumită persoană și o să încerc să vă furnizez câteva informații despre această persoană. Vorbim despre alegerile pe care le va lua în următoarea perioadă. Am pregătit și un pachet de cărți de oracol ce ne va furniza timpii, așa, grosomodo, în care ar putea persoana noastră să ia legătura cu voi. Asta în cazul în care, bineînțeles, o va face. Am să extrag în primă fază un mesaj. În timp ce eu amestec aceste cărți, v-aș ruga să vă gândiți la această persoană, să rostiți numele în gând de 3 ori și o să vedem imediat la ce se gândește în acest moment sau ce îi vine în cap în momentul în care se gândește la voi. Este un cordon ombilical, în ghilimele de rigoare, energetic între voi și această persoană. Deocamdată cred că eforturile de a se îndepărta de voi au eșuat, se eșuează în continuare, pentru că din când în când tot mai trage cu ochiul la ceea ce postați voi sau tot mai trage cu ochiul la activitatea voastră, poate profesională, în situația în care lucrați împreună și deja vorbim despre o relație triunghiulară. S-ar putea, în foarte multe cazuri, ca această persoană fie să se afle într-o altă relație, fie să fie, fie că este într-o relație, într-o căsnicie implicată această persoană, fie că mai are pe altcineva în timp ce este căsătorit sau căsătorită. Asta rămâne de văzut ulterior, deși s-ar putea ca în momentul în care, eu știu, a fost, este atras sau atrasă de voi, să fie căsătorită. Poate, nu știu, trage cu ochiul la ce postați din plictiseală, din rutină, din cauza rutinei instalate, mai ales că s-ar putea în unele cazuri să fie o relație cu ștate vechi. Berbec, Taur, Capricorn par a fi în primul rând aceste semne zodiacale ce mi se repetă tot timpul în minte. Primesc aceste mesaje pe cale intuitivă, de asemenea avem pești foarte mult și scorpion, poate și un pic de vărsător. Ca energie generală, această persoană este cumva plecată către voi, de asta spuneam, și poziția corpului este cumva să scormone despre voi, să afle, este, gândiți-vă ca un, la un copiluț care sapă așa în nisip, deci este foarte atent sau foarte atentă din ce în ce mai mult la ceea ce faceți în mod obișnuit sau i-ați atras atenția. Este o persoană care probabil a fugit de relația voastră sau a încercat așa să se apropie, după care s-a îndepărtat, un du-te, vino, foarte multe emoții, sentimente neexprimate. De asemenea, există un efort extraordinar, efort al cuiva de a tăia acest cordon umbilical energetic. Poate că ați făcut niște meditații de tăiere acestor stringuri, tocmai să vă eliberați, să vă desprindeți de această energie a acestui bărbat sau acestei doamne sau domnișoare, doar că vrând nevrând există, este acolo și parcă nu vrea să, probabil că nici el sau ea nu se explică, dar parcă nu reușește să vă scoată din minte sau cel puțin energetic vă ține în energie. Cine știe, poate că dacă cochetați cu ideea de alte dimensiuni, în sfârșit, s-ar putea să fiți împreună, în alte dimensiuni, să fiți împreună. Este o legătură extrem de strânsă, dar, cum să vă zic, este o legătură între voi, dar simt că este vorba și despre alte legături despre care nu știți. Secrete, lucruri misterioase, lucruri neortodoxe, de exemplu. Că sunt legături și legături. Odată legătura voastră energetică, nu puteți scăpa de această persoană și nici cealaltă ființă energetic de voi. În egală măsură există alte legături care s-au făcut în afara cuplului vostru, să spunem. Sau că poate nu este un cuplu. Ca energie generală și ceea ce am primit pe cale intuitivă, 1, 3, 1, 6, 2, 7, dacă vă spune ceva, dacă vă spun aceste cifre ceva.
Este o persoană care a început să se simtă din ce în ce mai încrezător. Probabil că este pe, sau a început să fie pe picioarele sale, sau este aproape de a prelua controlul vieții sale, de a-și recâștiga puterea, de a-și recâștiga forța, de a-și recâștiga independența. Este posibil să devină în foarte scurtă vreme liber sau liberă de contract. Simbolic vorbind, este foarte, foarte sigur de deciziile pe care le va lua. S-ar putea să ia niște decizii foarte clare în următoarea perioadă, să vedem imediat și când, pentru că de data aceasta s-ar putea să vadă cu mai multă claritate propria viață, situația prin care trece. Este un soi de trezire, dacă vreți, dintr-un somn adânc, că tot vorbeam de acele lucruri neortodoxe. Știți că și acele lucruri, mă rog, nu discutăm, nu le oferim valoare, doar că există un anume timp în care aceste lucruri ortodoxe au putere asupra unor persoane, dar acum pare că această ființă este pe cale să se trezească, să trăiască la viață, trezească parcă zgâlții sau zgâlțită după foarte multă vreme. Avem și un leuț pe aici, haideți să vedem când s-ar întâmpla această trezire a acestei persoane. Cel târziu, exact, cel târziu în luna octombrie. Aici este un mesaj care spune într-o lună de zile maxim luna octombrie. Deja suntem în 11 septembrie, 11 și 11. Este un mesaj clar pentru voi, mai ales dacă ați intrat și v-a atras atenția acest mesaj. Probabil și 2011 poate să fie un an marcant în evoluția relației sau un an care v-a atras atenția, un an în care s-au întâmplat lucruri, v-ați despărțit, v-ați cunoscut. Din 2011 să spunem că ar dura o anumită relație sau în sfârșit acest an pare că este, sau da, și 2002 ar fi, în sfârșit 2010 ar fi acești ani mai cum să zic, mai predomină, să spunem așa. Bun, haideți să vedem și ce spun mesagerii iubirii. Vă veți simți din ce în ce mai atras și din ce în ce mai atrasă de această persoană, dar această emoție este reciprocă. Mai ales că persoana aceasta a devenit liberă, liber de contract, liber, că e persoană liberă de contract, cu siguranță altfel va sta situația, altfel vor sta lucrurile. Pentru că nimeni nu a vrut să-și construiască fericirea pe nefericirea celuilalt și atunci, în acel moment, lucrurile vor lua o întorsătură extraordinară. Probabil că până în momentul de față nu a evoluat această relație din cauza faptului că existau și alte ființe implicate, alte victime colaterale și uite că nimeni n-a vrut să facă rău nimănui, așa că totul a decurs de la sine și în felul acesta, după această trezire, după această decizie pe care aceste persoane le vor lua de a renunța la o relație, să spunem, mai mult sau mai puțin toxică, depinde, vă veți simți din ce în ce mai atrași unul de celălalt, astfel încât ambii să trăiți la maxim o frumoasă poveste sau, hai să spunem, măcar experiență plină de emoție, o nouă experiență încărcată de emoție. Mă refer la persoane, energii feminine grizonate sau roșcovane, roșcate, reflexii roșcate sau există acea îmbujorare la față. Asta înseamnă fluturaș în stomac. Atrage, să știți, această perioadă romantică. Urmează o perioadă romantică în viața voastră. Deci așteptați-vă ca în maxim o lună de zile să atrageți în viața voastră cât mai multă energie. Iubirii, sunteți binecuvântați, binecuvântate. Că cu o dragoste chiar la prima vedere, s-ar putea să fie, sau mă rog, la prima vedere, la a doua vedere, o dragoste fulgerătoare, să spunem așa, indiferent de vârsta pe care o aveți. Să știți că aici sunt și persoane trecute de prima, a doua tinerețe. Vorbim de persoane care locuiesc departe de tumultul urban, persoane care vor, nu știu, vă văd visători, visătoare, cu flutura și stomac, ceea ce eu zic că este extraordinar de bine. Haideți să vedem un pic despre această persoană, căci poate vă atrage atenția.
Poate minunații ghid spiritual o să ne ofere niște detalii vis-a-vis de felul în care o să vă întâlniți, felul în care o să comunicați, pentru că deja avem o lună în care se pot schimba foarte multe. Dar nici m-am uitat așa, dar vreau să vă spun că deja este vorba despre un nou început, suflete pereche. Totul se întâmplă fulgerător, asta spuneam, este o dragoste care vă lovește spontan, o dragoste, un coup de foudre, așa, cu o persoană grizonată, cu ochelari, probabil că discutați foarte mult prin intermediul mesajelor sau poate să fie, da, o relație la distanță, dar persoana aceasta îi sfâră călcâile să vină să vadă, să vă cunoască și cred că se aprinde flacăra iubirii. Deja universul face ultimele ajustări pentru ca voi doi să vă întâlniți, să nu mai fiți așa pe modul așteptare. Deci cumva așteptarea va lua sfârșit și numică vă va fi mirarea când probabil o să întâlniți și persoane de altă naționalitate, culoare altă, culoarea pielii, ochii oblici, negri, păruțul negru de asemenea. În jurul vârstei de 31, 42, 50, 51, 63 de ani, în jurul acestor vârste. Aveți soarele, în următoarea lună, hai să spunem așa, este încărcată de emoție, de pozitivitate, de foarte multă căldură, afecțiune, lumină și generozitate. Vi se aprind beculețele, probabil în acest moment, despre cine poate să fie, dacă nu, cu siguranță îi se aprind călcâiele sau vi se aprind călcâiele reciproc, așa că cred că o să vi se ia așa un văl de pe obiect. Mi se pare că tot ceea ce reprezintă mister, tot ceea ce reprezintă secret, tot ceea ce reprezintă informația ascunsă cumva de voi, iese la suprafață. Și cred că de asta spuneam, o să vă pice cumva fisa despre cine este vorba. Nu neapărat că, dacă priviți simbolistica imaginii, o să vă dați seama că nu neapărat o să vă, nu că o să vă facă plăcere, dar să spuneți, aolo, nu pot să cred, tot ele nu scap de el, tot ea nu scap de ea. Deci ceva de genul acesta, dar v-a zis să ia un văl de pe ochi sau celuilalt, căci energiile se întrepătrund, dii să ia acest văl de pe ochi și spune, Doamne, cum am fost atât de fraieruț sau fraieruță de nu mi-am văzut de treabă sau n-am văzut ce se petrece în viața mea și mi-am distrus viața din cauza unei persoane care au umblat cu lucruri neortodoxe. Poate să fie vorba și despre această situație. Luna mai, la fel, s-ar putea să joace un rol important în acest mesaj, această etalare. Cineva este posibil să locuiască undeva lângă o mare, la noi poate, Constanța, la celelalte orașe, în sfârșit, poate să aibă deschidere la mare, ocean, mare, în sfârșit, sau chiar vă desparte o distanță destul de mare. N-ați mai vorbit în unele cazuri din luna mai, să spunem așa. Și atunci există posibilitatea să iasă soarele pe strada voastră luna viitoare, pentru că aici este vorba despre un nou început, de renaștere din propria cenușă ca pasărea Phoenix, spontan, dintr-o dată, pentru că această persoană parcă se grăbește cumva să vă anunțe o mare veste, să vă anunțe că a luat o decizie extraordinară și este gata să preia controlul propriei vieți. Poate să fie profesor, poate să lucreze, poate să scrie o carte, poate să fie poet, poate să fie scriitor, poate să lucreze cu tinerii, de exemplu, poate să fie învățător. De asemenea, poate să lucreze la birou, dar în orice caz cu foarte multe hârțoage, cu să dea cu să semneze, să aibă foarte multe dosare pe cap, economiști, contabili, doctori în sfârșit, sau, mă rog, să țină evidența, nu trebuie să fie doar doctor inginer, știți. Dar asta, ceea ce pot să vă spun, este că vi se aprind iarăși călcâiele după această persoană care abia așteaptă să comunice sau să recomunice cu voi. Ce pot să vă mai spun este că n-a putut să vă uit în toată această perioadă în care voi nu ați discutat, pentru că sunteți cumva
Perechea perfectă. Vă potriviți foarte bine. Sunt foarte multe persoane, de exemplu, de la noi din țară, din zona Brașovului, de exemplu. Poate cine știe, vă întâlniți la Oktoberfest, nici nu dacă mai este sau nu, dar există și această posibilitate să vă întâlniți acolo, să vă vedeți, să vă luați în brațe, să... În sfârșit. Deci, atenție, fiți pregătiți, pregătite, pentru că se întâmplă mai repede decât cred că ați preconizat voi. Sau poate că nici măcar nu v-ați mai gândit, pentru că probabil vă erați sigur că această relație este moartă și îngropată de foarte multă vreme. Dar, mă rog, never say never, exact cum spun de fiecare dată, lucrurile se pot schimba spontan, așa cum este și în această etalare. Persoane care lucrează în orașe sau locuiesc în orașe cetate, orașe cu clădiri vechi, monumente istorice, exact ceea ce spuneam, cred, o să le iau doar pe cele care s-au întors. Probabil, exact cum spuneam, această persoană își va echilibra viața. Fie că este vorba despre chiar o instanță de judecată. Aici sunt niște probleme legale de rezolvat. Sigur că este o persoană pe care o cunoașteți în foarte multe cazuri și în momentul de față probabil că spuneți că este un hoț de inim sau a încercat să vă pun inima, dar nu i-a reușit. Tocmai căci aceste trei cărți spun nu neapărat că este o persoană ce înșală cum respiră, ci este vorba despre o persoană care nu a vrut să meargă mai departe. Sigur că modalitatea pe care a abordat-o de a părăsi această relație probabil că nu a fost tocmai una, nu a fost cea mai fericită, e adevărat, pentru că nu facem lobby, nu luăm apărarea nimănui. Însă, în fine, așa știu să procedeze pentru a nu, mă rog, a exista victime colaterale. Și atunci drama a început. Drama a început în momentul în care a anunțat-o pe cealaltă sau pe celălalt că nu mai vrea această relație. A vrut să fie sigur, sigură că nu mai vrea această relație decât să se transforme într-un adevărat hoț de inimi. Deci, o perioadă plină de emoție, cum spuneam. Sau poate cine știe, persoana aceasta lucrează în domeniul acesta, al, cum zice, legal, grefier, lawyer, doamne, avocat, procuror, judecător, în sfârșit, notar. Poate să lucreze și în zona aceasta. Cred că veți avea ce să petreceți, cu siguranță, veți... pregătiți-vă pentru o mare bucurie, veți fi foarte bucuroși, foarte bucuroase de acest anunț. Veți avea, parcă vă văd că chiar și virtual vorbind, închinați un pahar de șampanie în cinstea acestei relații, să zicem așa, cu șanse de a evolua. Și hai să vedem dacă există șanse să evolueze această relație, pentru că există o teamă de a vă îndrăgosti și apoi a vă abandona. Voi ce ziceți? Dacă sunt șanse să... Voi doi împotriva tuturor sunteți două persoane care vă uniți destinele în multe cazuri sau oficializați relația sau măcar veți fi constituit sau veți constitui un cuplu departe de ochii lumii. Cred că nu vă expuneți, nu vă veți expune și mai mult decât atât s-ar putea să nu vă mai pese foarte tare de ce spune gura lumii, pentru că ea este întotdeauna slobodă și nu o acoperă nimeni. Șanse mari de reușită, oficializarea sau în sfârșit întemerea unui cuplu între două energii mature, ceea ce vă doresc. Dragii mei, vă doresc să aveți parte de o minunată seară. Vă ziceți cu mare, mare drag, mulțumesc pentru toate mesajele pe care le-am primit. Nu uitați să vă abonați, este total gratuit. Dacă simțiți nevoia, puteți să apăsați acel clopoțel care vă permite să primiți în timp real
ceea ce postez, întâlnirile noastre de la ora 8 ar fi bine, eu zic, să fie share-uite, dacă la fel puteți să ajutați acest canal. Mulțumesc foarte mult pentru donațiile voastre, mulțumesc foarte mult pentru încredere și pentru aprecierile pe care le primesc. Sunteți deosebiți și mă înclin în fața voastră. Îmi doresc să aveți o săptămână superbă, încărcată de realizări, de multă sănătate și de la mulți ani tuturor celor care își aniversează ziua de naștere în această săptămână și în cele ce vor urma. Doamne ajută tuturor, vă pup și vă iubesc!